Incendiu la un depozit de cauciucuri în București. Riscul este uriaș, înțelegem din primele date, pentru că incendiul este localizat lângă două benzinării. Înțelegem că se suplimentează forțele de ordine și vedem că există degajări foarte mari de fum. Vorba despre un incendiu produs la un depozit de cauciucuri pe șoseaua Alexandriei în Bragadiru, sensul de mers spre Bragadiru. Un incendiu violent, extrem de violent la acest moment. Autoritățile, sunt pompierii la fața locului. Până la acest moment nu este localizat incendiu, fumul este destul de dens și se intervine destul de greu. Au fost suplimentate și forțele de intervenție. Atenție, vorbim despre un incendiu la depozit care s-a produs între două benzinării. Pe acel bulevard sunt două benzinării, iar în spatele depozitului este o zonă de case. Iată, este un pericol destul de mare la acest moment. Este o misiune în derulare și vom reveni cu intervenții atunci când le vom